Salutare tuturor! În acest video discutăm despre politica monetară din Statele Unite, deoarece în această săptămână este un eveniment foarte important pentru piețele financiare de care ar trebui să spese ședința Fed de miercuri, începând cu ora 21:00. Vom afla ce se întâmplă cu politica monetară. Jerome Powell, șeful Rezervei Federale, va veni să ne spună dacă taie dobânda de referință, care în momentul de față este la 4,5%, sau o lasă la același nivel. Conferința lui de presă va fi la 21:30 mâine. Desigur vom avea și live în care vom analiza în timp real ce se întâmplă. Dacă sunteți privitor nou aici, apăsați butonul de subscribe și clopoțelul, deoarece mâine este un moment foarte important. În acest video vom mai discuta de ce este importantă această politică monetară și care este rolul lui Jerome Powell. Ne vom uita un pic și la proiecțiile economice, deoarece ele vor fi cele care vor duce piețele într-o anumită direcție, fie în sus, fie în jos, și desigur discursul lui Jerome Powell. Hai să nu mai pierdem timp, să începem direct. Jerome Powell este șeful Rezervei Federale. El a fost numit în 2017 de Donald Trump ca șef la Rezerva Federală. Ulterior, Joe Biden l-a renumit în funcție în 2021 și în momentul de față are un mandat până în mai 2026. Mandatul lui este destul de simplu, ține de stabilitatea prețurilor și aici ne referim la inflație, adică rolul lui este ca inflația din Statele Unite să nu fie la un nivel ridicat și are și un target. Targetul este de 2%. Și desigur mai are încă un rol în piața muncii, ca toată lumea să aibă un loc de muncă, full employment. Acum nu știu la ce se referă full employment, deoarece șomajul nu poate să fie la zero. Da? În momentul de față șomajul în Statele Unite este undeva la 4,2%, iar inflația, după cum am văzut săptămâna trecută, este la 2,4%. Un pic peste ce vrea Jerome Powell. De asta în momentul de față ține aceste dobânzi la 4,5%, niveluri destul de mari, iar Donald Trump în fiecare conferință sau de fiecare dată când apucă vorbește de Jerome Powell că ar trebui să taie în sfârșit aceste dobânzi. Jerome Powell, care a fost numit tot de el în 2017, pare că acum nu-i mai place atât de mult de el. Iar miercuri se va întâmpla din nou să avem o ședință în care se va discuta politica monetară, un lucru important mai ales pentru piețe, deoarece piețele financiare vor reacționa fie în sus, fie în jos. Acum, probabilitatea pentru tăiere este în momentul de față de sub 1%, iar probabilitatea ca Jerome Powell să mențină dobânda de referință la 4,5% este de 99+%. Deci e destul de clar că Jerome Powell cel mai probabil nu are suficiente date în momentul de față și probabil asta și va spune din nou more data. Întotdeauna are nevoie de date pentru a vedea ce? Păi acea stabilitate a prețurilor, acea inflație care în momentul de față este la 2,4%, iar targetul lui este undeva la 2%. Adică cumva în continuare este speriat de acest lucru, de această inflație care ar putea persista. Această inflație care desigur ar putea veni și din prețul petrolului care a urcat în ultima perioadă pe acest conflict dintre Iran și Israel, reîncălzit desigur a mai fost și în trecut. Între timp prețul petrolului s-a mai stabilizat, deoarece conflictul ăsta nu mai e atât de aprig, cel puțin momentan, iar Donald Trump pare că în sfârșit se implică în acest conflict cât de cât pentru a media, cel puțin în primă fază. Sperăm ca el să nu degenereze. Dar prețul petrolului este important pentru inflație și probabil Jerome Powell cumva va fi întrebat dacă acest conflict este cumva o problemă pentru ca el să nu taie dobânda de referință în ședința de mâine sau nici măcar în ședința din iulie. Da? Mai e o chestie, tarifele lui Trump. Tarifele lui Trump care Jerome Powell așteaptă momentan să vadă aduc inflație sau nu aduc inflație aceste tarife. Momentan pare că nu aduc inflație. Asta și zis Donald Trump pe X, pe Twitter, că domnule, nu aduc inflație, taie dobânda Jerome, că vedem noi pe urmă dacă inflația revine, nu e niciun fel de problemă, o ridicăm. Nu așa merge politica monetară, nu poți să jonglezi din felul ăsta mereu cu politica monetară, să urci dobânda, să o scazi. Da? Bun, deci ăsta este mandatul lui, mandat care să sperăm că poate să-l ducă până la final. Istoric, de obicei, șeful Fed este fie prea târziu, fie prea devreme. Ce înseamnă asta? Taie dobânda fie prea târziu, fie o taie prea devreme. Momentan Jerome Powell s-a mișcat destul de bine, de asta nici nu am intrat momentan în recesiune și de fiecare dată depinde de șeful Rezervei Federale dacă vom vedea o recesiune mai mică sau vom vedea o recesiune mai mare. Recesiune mai mare cum am văzut în cazul din 2008, când Ben Bernanke, care era șeful Federal Reserve,
Similar cum în momentul de față Jerome Powell a tăiat dobânda de referință prea târziu și când a tăiat-o am văzut o corecție destul de mare. Din punctul meu de vedere, Jerome Powell ar trebui să se gândească un pic la tăiere, deoarece inflația, chiar dacă nu este la target, este sub control și coboară spre zona aia de 2%. Din punctul meu de vedere vom vedea și sub 2% în următorul an dacă lucrurile nu degenerează pe planetă. Și desigur piața muncii care este stabilă. Desigur ai vrea un pic șomajul să fie mai jos. Altă frica lui este această stagflație, în care să ai inflația urcă și să ai și piața muncii sub presiune, adică să ai un șomaj destul de mare și să ai și încetinire economică și GDP-ul să fie în scădere. Atunci poți să intri în stagflație. Nu o cred nici pe asta, deoarece dacă intră Statele Unite, cea mai mare economie a planetei, aproape, în momentul de față, într-o stagflație, toată planeta o să sufere enorm. Nu cred, deoarece au toate pârghile pentru a nu face asta, ulterior din nou să printeze bani, din nou să facă acel lucru care se numește QE, un easing, da? Mai e și chestia asta, Jerome Powell probabil va discuta din nou de quantitative tightening, adică acel QT, scoaterea banilor din economie. Fed-ul a făcut asta de ce? Începând din 2020, știți foarte bine că Fed-ul a printat foarte mulți bani, a introdus foarte mulți bani în economie, da? Și asta s-a văzut în zona de inflație. E bine, când Fed-ul a văzut asta, a început să scoată banii respectivi din economie, ceea ce se întâmplă și în momentul de față. Da? Suntem în acel QT. În acel QT, de obicei, aseturile de risc nu prea cresc. Suntem din 2021 până în 2025 într-o scoatere a banilor din economie accelerat. Cu toate că în 2025 Fed-ul cumva a zis că încetinește acest proces. Va fi de văzut dacă Jerome Powell mâine zice că până la final de an va opri acest QT, va fi foarte bine pentru piețe și ele vor urca. Dacă nu dă o senzație că va accelera procesul ăsta de încetinirea scoaterilor banilor din economie, atunci va fi destul de nasol. Dacă nu dă un hint, adică dacă nu vorbește despre o posibilă tăiere în iulie sau, hai să zicem, undeva în septembrie, deoarece în august este pauză, din nou va fi complicat pentru piețe, deoarece piețele cumva așteaptă sau au așteptare ca Jerome Powell să fie un pic mai dovish. Ce înseamnă dovish? Dovish înseamnă un pic mai pozitiv, vine de la porumbel din engleză, deci un pic mai pozitiv decât hawkish, adică mai bine un pic dovish. Și cred că e posibil să vedem o tentă un pic mai așezată a lui Jerome Powell față de ședințele precedente în care a fost câteodată uliu, a zis că nu mișcă politica monetară, că nu face, că nu drege. Cred că presiunea pe care a pus-o Trump e foarte probabil să ajungă și ea la un rezultat în perioada viitoare. Poate nu în ședința asta, dar cea din iunie. Hai să vedem un pic aici care este timeline-ul pentru ședință și la ce să ne așteptăm. Dacă ne uităm un pic aici, putem să observăm că vom avea pe 18, adică mâine, da, și vă aștept pe toți pe live, vom avea următoarea ședință începând cu ora 21:30, cu toate că rezultatul vom vedea la 21 live, probabil o să începem cu jumătate de oră mai devreme și v-am pregătit ca de fiecare dată o prezentare foarte stufoasă despre acest eveniment. Apoi mai avem în iulie, 29-30 iulie aici, încă o ședință și apoi avem pauză. Ce cred eu că trebuie să facă Jerome Powell aici? Ar trebui să dea măcar o șansă, măcar un hint pentru o tăiere aici, în septembrie, o tăiere normală. Dacă tăierea asta din septembrie este una normală, adică nu dintr-o recesiune, nu dintr-un șomaj în urcare, da? Nu dintr-o inflație care scade prea puternic, atunci e posibil să vedem lucruri bune în ceea ce privesc piețele financiare. Chiar dacă poți să ai un priced in. Ce înseamnă priced in? Dacă Jerome Powell zice la conferința asta, da, o să tăiem în septembrie, din iunie până în septembrie probabil piețele vor urca, deoarece asta fac piețele. În general îți aproximează ce se va întâmpla și îți spune în preț chestia aia care se va întâmpla. Și în momentul când se va întâmpla, vei vedea o corecție. Dar dacă corecția asta va fi una normală, este foarte ok, putem continua urcarea până la final de an. Dacă totuși Jerome Powell este mult prea târziu în tăierile de dobândă, atunci este o problemă, deoarece în momentul când o să tai, o să faci dezechilibre și mai mari și atunci piețele vor scădea și mai rapid, ok? Ce cred că se va întâmpla? Cred că Jerome Powell, nu știu dacă la ședința asta nu cred, dar la cea din iulie, cel puțin așa o văd eu și așa este normal și așa aș face și eu dacă aș fi Jerome Powell. Aș aștepta să văd și iunie aici, să văd ce se întâmplă la nivel de inflație, deoarece noi vedem inflația cu o lună, de fiecare dată cu o lună în urmă, da? Am văzut acum inflația pe luna precedentă, acum o să vedem în
O să vedem în iulie inflația pe iunie. Dacă inflația nu este în urcare și este în scădere, atunci o să mă apuc să tai în ceea ce privește septembrie și o să anunț asta. Dacă totuși văd că inflația urcă și Trump nu se potolește și războiul nu se potolește, Iran-Israel și petrolul urcă, atunci poate nu dau niciun hint de tăiere în septembrie. Eu totuși cred că va da aici în iulie un hint de tăiere. E foarte important asta de văzut dacă el va zice ceva și în ședința asta, cu toate că e un pic greu. Probabil va zice mordat, așteptăm și datele astea pe șomaj și pe inflație din iunie și atunci vedem mai clar ce se întâmplă și cumva știm la ce să ne așteptăm și știm exact ce trebuie să facem. Ok? Bun. Mai e o chestie aici, putem să vedem probabilitatea, să vedem întâi dacă se vede, se vede. Putem să vedem probabilitatea aici, 99,9% între timp pentru a rămâne la 4,5%, destul de mult. Trebuie să știți ceva despre această dobândă de referință, ea nu poate să stea sus o perioadă lungă, nici jos o perioadă lungă. Când dobânda este scăzută, ați văzut ce s-a întâmplat în 2020, da? Când s-au dus dobânzile la zero, oamenii s-au împrumutat, companiile s-au împrumutat ieftin și ai văzut o mega urcare pe piețe, nu? Că erau banii ieftini. E bine, acum nu mai sunt banii ieftini și ai văzut reacția. Numai câteva monede, dacă te referi la Bitcoin, sau câteva acțiuni, dacă te referi la Magnificent Seven, doar ele au performat deoarece nu există suficientă lichiditate, ok, în aceste piețe. Bun, deci putem să vedem aici probabilitatea. O să mai fie interesant de văzut asta și asta o să ținem ochii împreună mâine seară. Proiecțiile economice. O dată la 3 luni Fed-ul dă proiecții economice pe următoarea perioadă și putem să vedem aici ce s-a întâmplat la ședința din martie 2025 când au proiecții. Numai că au proiecții îți arată și ce au crezut în decembrie, da? Și asta o să fie important mai ales pentru Federal Funds Rate aici, care putem să vedem pe 2025, ei spun că rămân la 3,9. Dacă am vedea aici un 3,7, un 3,5, cumva s-ar gândi la mai multe tăieri. Dacă Jerome Powell ar da un hint de tăiere de 3-4 ori anul ăsta, ar fi foarte bullish. Totuși, dacă aici vedem peste 4, atunci este politica monetară în continuare restrictivă și atunci piețele în continuare, mai ales cele de risc, nu o să aibă un apetit prea mare. Desigur și la inflație ne putem uita la PCE aici, la Core PCE, să vedem dacă s-a schimbat ceva sau nu, și la Unemployment Rate, și asta mi se pare important, dar și GDP-ul. Asta le vom urmări mâine să vedem ce crede Fed-ul. Din punctul meu de vedere, cred că vor rămâne similare, adică tot la 3,9 cel mai probabil. Asta va duce în final la 2-3 tăieri, eu zic că 3 tăieri, dacă se potolesc lucrurile în Orientul Mijlociu, acolo cu Iran și Israel, poate chiar 4. Rămâne de văzut, ceea ce ar duce un aport foarte bun pe vară în ceea ce privește piețele financiare și asta ar putea fi în cărți, destul de puternic, da? Deci cam asta trebuie să urmărim pentru ședința de mâine în ceea ce privește această politică monetară. Sper că v-a plăcut și cumva aveți o idee mai clară ce înseamnă politica monetară, de ce este importantă pentru piețe și de ce trebuie să o analizăm. Acum, dacă v-ați uitat până la segmentul ăsta, ce cred eu că se va întâmpla? Cred că da, Jerome Powell va fi un pic mai dovish în ședința asta, nu va fi atât de negativ cum a fost în ședințele precedente, cumulând cu iulie, unde probabil va anunța că vor fi tăieri din septembrie încolo și probabil vor opri de tot QT-ul și atunci posibil să ai o reacție foarte bună până în septembrie la următoarea ședință. Ce cred că vom vedea mai departe? Jerome Powell pleacă în mai 2026, va veni altcineva care va fi pus de Trump, iar dobânzile se vor duce la 0 în 2026, iar cel mai probabil anul 2026 va fi unul de blow off top, urmat de lucruri nasoale 2027 sau 2028. Nu prevăd o recesiune până în 2027, poate chiar 2028, după cum arată momentan politica monetară și după cum se prefigurează noul șef de la Fed. Da? Dacă Trump mai ținea un pic mâna aia cu tarifele la începutul anului și nu folda, că a fost un bluff, adică a fost o cacealma, da? Dacă mai ținea un pic, poate făcea o recesiune anul ăsta. Așa, foldând, probabil va face o recesiune la finalul mandatului. Tu ce părere ai? Lasă un like puternic, lasă un comentariu și zi-mi ce face Jerome Powell mâine și zi-mi dacă intri mâine pe live, deoarece o să fie nebunie ca de fiecare dată la aceste ședințe. Eu vă salut din Muntenegru, sunt la Binance Campus momentan. E foarte frumos aici, mult networking, o să vă spun și ce se mai întâmplă pe aici, dacă e ceva, dați-mi follow pe Twitter, Real Daniel Niță, sau pe Instagram, Real Daniel Niță, fix așa. Nu uitați like-ul, hai să o ducem în sus puternic în algoritm și ne auzim mâine, stay safe, much love.